Odată la 5 secunde un român are nevoie de sânge. Cu o singură donare putem salva până la 3 vieți. Din păcate, în România, mai puțin de 2% din populația eligibilă donează anual. Asociația 3 Vieți ne cheamă la recolta de primăvară. Recolta începe vinerea aceasta, 22 martie, de la ora 7 dimineața, la Centrul Regional de Transfuzie Sangvină Iași. Voluntarii Asociației 3 Vieți îi așteaptă până la ora 13 cu prăjituri, cafea sau sucuri pe toți cei care pot dona. Recolta de primăvară este un nou eveniment cu Marca 3 Vieți, care are ca scop aducerea de noi donatori către centrul de transfuzie. Și 22 martie, de la ora 7 până la ora 13, la centrul de transfuzie mai sus de Spitalul Sfântul Spiridon, vă așteptăm cu brațele deschise. Conta de primăvară este o donare de sânge colectivă. Asociația 3 Vieți are drept misiune creșterea numărului de donatori din România peste pragul de 2%, la care ne aflăm de ani buni. Inițiativa acestei organizații aparține unor studenți de la Universitatea de Medicină și Farmacie din Iași, iar recolta de primăvară reprezintă unul dintre evenimentele recurente din cadrul asociației. Asociația 3 Vieți încă de la înființare și-a propus creșterea numărului de donatori și mai mult decât atât își dorește să creeze un grup de donatori stabil care să vină să doneze constant, lucru care ar ajuta extraordinar de mult centrul de transfuzie Iași și nu numai cel din Iași, ci toate centrele de transfuzie din România.